Astăzi, 2 noiembrie, noi cu Rodica împlinim 10 ani de când suntem cununați. În 1 noiembrie ne-am cununat civil, adică în 1 și 2 noiembrie noi cumva sărbătorim. Avem 10 ani de căsătorie. Și un an are Ilinca, recent făcut, da? În 21 octombrie. Și astfel noi am decis să sărbătorim, să mergem într-o vacanță. Acum ce fel de vacanță urmează să vă arătăm. Deci noi ne-am pornit la Băile Romane în drumul nostru către destinația finală pe care o să o vedeți. Dar cum se întâmplă de multe ori, am greșit drumul. În schimb am ajuns la un local foarte fain, care ne-a impresionat mult, cu curtea, cât și interiorul localului. Bună dimineața! Wow, cât de frumos e, da? Trezești dimineața cu așa, cu așa un peisaj. Da, și ce mi-a dat seama când v-am prezentat autorul ăsta. Deci, ăsta e patul. Un pat mare, deci pe mijloc normal n-are asta, trebuie să-l tragi. Așa și faci chiar un pat destul de mare acolo în geam. Și am scos salteaua pe geam pentru că am lăsat o sticlă de apă cu fâs care o curs, din păcate. Și am dat salteaua și am pus-o la uscat. Bun, aici e bucătăria, baia îi aici. Să arăt cât e de mare. Uite și viceu. Chivetă. Mă, închide-o înapoi. Partea asta e dușul. Numai că e așa, e o ușă acum blocată cu copteaua și fetele aici nu pot să intru. Este un dulap cu alimente. Este panoul central de unde controlez tot rulota cu lumini, apă și așa mai departe. Un frigider. Aici masa se dă jos, se mai face încă un pat. De obicei, ăsta e patul mai mic pentru copii. Și un pat matrimonial sus. Da? Îi mare patul ăsta. Îi de 2 persoane mari, adulte. Cum e să mergi în excursie la Cazanele Dunării cu un copil de 1 an? Trebuie să stai la țițe. De acolo, aici căsutele Elna, de lângă ele pleca drumul principal, biserica, centrul satului. Și uitați-vă toată localitatea asta, zicul ăsta aici. Și în dreapta este o peșteră, Ponicova, o peșteră care traversează muntele dintr-o parte în alta. Practic e un tunel peste munte care face legătura între Dunăre și satul Dubova. De aici se poate merge până în sat, se poate veni până aici pe albia unui râu care se presupune că a format această peșteră de-a lungul timpurilor. Am parcat în centru unei capitale. Am parcat chiar în parcarea centrală la o capitală. Care capitală e Noi București.
votat Sarmisegetuza. Mai suntem încă în localitatea Sarmisegetuza, dar e foarte important. Noi suntem acum duminică 3 noiembrie. 3? M-am încurcat unde? Da. Și noi trebuie să ajungem la Sibiu. Mai avem un punct, de fapt un punct turistic unde vrem să trecem. Dar trebuie să ajungem la Sibiu ca neapărat să votăm turul 2 la alegerile prezidențiale din Moldova. Deci, de votat am votat, Pampers am schimbat, femeia au mâncat, da. Mergem la casa întoarsă. Casa întoarsă? Da, haidem întâi la casa întoarsă și apoi la partea. Bun, la casa întoarsă. Trecem pe... Am ajuns și la casa întoarsă. Casa întoarsă, eu aveam idee, eu nu m-am interesat înainte, eu aveam idee că e doar o casă care o vizitez, uite așa. Dar face parte dintr-un complex care e mult mai mare și noi am ajuns târziu. Acolo sunt tot felul de distracții, inclusiv restaurant, un mini zooparc, adică poți să treci o zi aici. Numai că noi am venit târziu și noi ne grăbim deja înapoi la camping. Dar se poate de revenit. Că, nu, totuși, e aproape Sibiu. Pentru că e final de sezon, sezonul de campare, noi n-am știut că o bună parte sau multe campinguri se închid deja acum. Și am luat decizia că în seara asta ne pornim înapoi către casă, în Cluj. Mie unul mi-a plăcut, dar nu cu așa mașină, asta e prima oară pentru noi. Asta a fost sărbătoarea noastră de 10 ani de căsătorie. Îți mulțumesc că mă răbzi. Și sper că să mă răbzi încă măcar atât. Nu bun, pa! Atât au fost. Pentru următoarea experiență. Da. Pa, pa! Pa, pa!